Ce înseamnă un adolescent pentru voi? Cineva de 11 ani sau 13 ani sau poate 17 ani? Haideți să vorbim despre asta. Am anunțat ieri pe Instagram pe Stories că curând în Fantastic English vom face cursuri de engleză online pentru adolescenți de la 13 la 16 ani. Și au urmat foarte multe mesaje în inbox care îmi spuneau că Rita, da, cei de 11 ani, Rita, da, adolescenți sunt și cei de 12 ani și de 11 ani. Hai să vorbim despre asta. În primul rând, eu știu foarte bine că pe piața învățării limbilor străine, în special în privat, se întâmplă destul de des ca să se formeze grupuri de adolescenți cu vârstă destul de diferită. De exemplu, cineva de 11 ani într-un grup cu cineva de 15 ani. Dar haideți să ne gândim, cât e asta de ok? Mie mi se pare evident că contează totuși vârsta. Da, e important să fie compatibilitate, dar contează vârsta, nu? Bun, normal că criteriul de vârstă nu este cel mai important, contează și nivelul de cunoaștere al limbii engleze, adică începătorii învață cu începătorii sau cei care au un nivel de engleză A2 cu cei de nivel de engleză A2. Acolo unde ai un student care are nivel de engleză avansat învățând cu unul chiar și de engleză medie, nu progresează nici cel de nivel avansat și nici cel cu engleză medie. Iată de ce noi am decis să fie două criterii pentru a forma aceste grupuri cu adolescenți. Și nivelul de engleză pe care l-au, pentru asta se face testare inițială, și vârsta sau categoria de vârstă. Cu alte cuvinte, eu n-am zis ieri pe Stories că adolescenții toți au între 13 și 16 ani. Acum în iunie vom avea engleză pentru cei de la 13 la 16 ani și eventual promit că o să facem și pentru cei care sunt până la 13 ani. Noi cu echipa din martie lucrăm la acest proiect. Am făcut până acum peste 30, dacă nu chiar 40 de apeluri de cunoaștere cu părinții adolescenților și cu adolescenți, care noi încercăm să aflăm care sunt interesele lor, care sunt necesitățile lor, da? Și a părinților și a copiilor, de ce au nevoie concret să știe mai bine engleza. Și tot asta încercăm să împachetăm într-o programă de studii care chiar să fie eficientă pentru voi. Primul pas pe care noi vrem să îl setăm pentru această vară este 13-16 ani și numai decât vom face și selecția în funcție de nivel. Mă bucur foarte mult că este acest interes din partea voastră, indiferent de vârstă, să faceți cu noi engleza, fie că sunteți părinte de un copil de 10 ani, fie că tu ai 10 ani și vei să vii la noi, și doar vreau să vă promit că cu siguranță vom avea produse pentru toată lumea eventual, de aceea fiți pe fir. Cei care se încadrează și în această categorie, 13-16, vă așteptăm din iunie la cursuri. Be fantastic!